Lipsa de personal este scuza pe care o auzim cel mai des pentru dezastrul din sistemul de sănătate. Să fie oare doar atât? Încercăm un răspuns și pentru asta ni se alătură în direct jurnalista Paula Rusu. Paula, bună seara! Bună seara, Radu, și felicitări pentru noua direcție profesională. Mulțumesc pentru invitație. Mulțumesc foarte mult, Paula. Spune-mi, din punctul tău de vedere, ce lipsește personalului medical să aibă grijă cu adevărat de pacienți? Ceea ce vedem este o decuplare clară a politicului de nevoile pe care le are sistemul sanitar românesc. Pentru că am auzit și eu scuzele venite de la Consiliul Județean, am înțeles că ei sunt cei care au în administrare spitalul de unde au ieșit aceste imagini și ne-au explicat cum că nu există fonduri sau cel puțin managementul spitalului spunea că nu s-au aprobat noi locuri pentru angajarea unor infirmiere. Înțeleg că e o secție unde sunt doar două femei angajate pe aceste posturi care sunt în concediu amândouă. Într-un mod natural, probabil muncă multă epuizare, e firesc să beneficieze de aceste concedii. Însă ce facem cu omenia, cu empatia, cu responsabilitatea atunci când vorbim despre niște pacienți care au nevoie, pe lângă tratament, pe lângă suportul medical, au nevoie de ajutorul uman al celor din jur care sunt desemnați să facă aceste servicii conexe medicale. Aici vorbim despre o deconectare reală a politicului care găsește resurse și finanțări pentru orice rudă care trebuie angajată sau orice sinecură politică ce trebuie rezolvată sau răsplătită într-un fel sau altul, dar atunci când vorbim despre asigurarea unor servicii medicale in integrum, la modul complex și complet pentru populație, lucrurile se taie una câte una de pe foaie. Aici, din punctul meu de vedere, este o problemă de irresponsabilitate la nivel județean, cel puțin vorbim despre un consiliu județean, dacă nu cumva o situație care poate să aibă situații surori la nivel național. Nu ar fi deloc exclus. Eu vreau să-i felicit pe colegii jurnaliști de la radio care au filmat aceste imagini. Vă dați seama cam cât de băgat sub preș a fost acest mod de a rezolva lucrurile cu ghilimele de rigoare, evident. Pentru că noi vorbim despre niște pacienți în mare nevoie, abandonați la propriu de sistemul medical. Paula Rusu, mulțumesc foarte mult pentru intervenția în Newstime. Despre bani a fost vorba și în Parlament astăzi, mai exact despre controversata legea abuzului în serviciu, care ierta furtul din bani publici până la 50.000 de euro. Speriați de reacția publică, după votul din Senat, deputații din Comisia Juridică au amânat amendamentele pentru modificarea legii privind abuzul în serviciu, pentru că nu s-a înțeles dacă să-l stabilească la 9.000 sau la 6.000 de lei. Liberalii vor un nou prag în cuantumul la două salarii minime, în timp ce opoziția plusează și cere ca acesta să fie un leu. Senatul a adoptat recent proiectul de lege prin care pragul pentru abuzul în serviciu, care se pedepsește cu închisoare de la 2 la 7 ani, se stabilește la 250.000 de lei. Dezbaterile pe acest subiect ne-au adus aminte de celebra ordonanță 13 din timpul guvernării PSD, când Liviu Dragnea era președintele partidului și care a dus la ample proteste de stradă în anul 2017. Mai multe râuri din sud-vestul României sunt monitorizate în permanență de teama inundațiilor. Hidrologii au emis coduri portocalii și galbene, valabile până miercuri, din cauza precipitațiilor care cresc nivelul apelor. În Moldova, un om și-a pierdut viața după ce s-a aventurat într-un râu în zona de munte. Vă avertizez, urmează imagini care vă pot afecta emoțional. Râurile de munte sunt înșelătoare, iar viteza apei și curenții pot lua pe oricine prin surprindere. Un bărbat de 48 de ani din Vrancea a murit după ce a încercat să traverseze râul Pudna. Mai făcuse asta pentru a ajunge la animalele sale, dar precipitațiile din ultima vreme au transformat încercarea sa într-o tragedie. În sudul și vestul țării situația este și mai gravă. Până miercuri sunt valabile două coduri hidrologice, unul galben, altul portocaliu, pe mai multe râuri. În localitatea Gătaia din județul Timiș, oamenii stau cu ochii pe nivelul apei de teama unor noi inundații. În anul 2016, puhoaile au intrat în 10 de locuințe. Doamna Aneta supraveghează totul din grădina aflată la 2 pași de râul Bârzava. De când cu ploile ați ieșit în fiecare zi să vedeți cât crește apa? Da, da. Vă îngrijorează un pic? Da, cum să nu? De ce vă temeți că o să vă inunde? Am avut și încă și în amândouă. Și noaptea și ziua și...
În 2005 au fost în amândouă cășile, cam și jos casă și sus. N-ai ce să faci, asta îi. Urmările ultimelor inundații din această zonă din urmă cu 7 ani se văd și acum. Până unde a fost apa? Păi cam până aici așa au fost. Da, pe geam am intrat. M-au băgat cu un tractor din ăla mare, cu cupă. În ultimele zile, toate drumurile localnicilor duc către podul din localitate, acolo unde vin să vadă dacă a mai scăzut nivelul apei. Un pic unde îi ud. Dar încolo în sus nu mai este. M-am bucurat că a mai scăzut nivelul. Da. Altfel e risc de inundație. Inundație, da. Cotele apelor sunt monitorizate în permanență pentru a se da alarma în caz de pericol. 397. Dar o monitorizez din 2 în 2 ore. Problema este că ploile vor continua încă 2 zile. Pe arii restrânse, îndeosebi în sud-vestul României, s-ar putea totaliza și cantități mai mari de 40-50 de litri pe metru pătrat. Mai multe țări din sud-estul Europei sunt lovite de furtuna Matias. În Croația au fost emise un cod roșu și unul portocaliu de vânt puternic. La rafală se vor atinge viteze de 180 de km pe oră. Vremea extremă va aduce inclusiv precipitații în exces. Vorbim despre o avertizare de tip cod galben care va intra în vigoare în această seară la ora 23. În sudul, centrul și estul țării va fi foarte frig și va ploua. Cantitățile de apă vor depăși pe arii restrânse 50 de litri pe metru pătrat, iar viteza vântului la rafală va depăși 75 de km pe oră. În zonele de munte vor fi precipitații sub formă de lapoviță și ninsoare și se va așterne și un strat nou de zăpadă. Tot în această noapte, de la ora 2, va intra în vigoare și un cod portocaliu de vreme rea. La munte așadar va fi zăpadă, se anunță precipitații. Cantitățile de precipitații vor depăși în unele zone 50 de litri pe metru pătrat. Va fi viscol, va ninge abundent, va fi viscol și vizibilitatea va fi și ea extrem de redusă, așadar mare atenție. Acestea au fost informațiile, la revedere! Claudiu, îți mulțumesc! Schimbările dese și bruște de vreme au adus o adevărată explozie de infecții respiratorii. În unele spitale sunt atât de mulți bolnavi încât medicii au cerut suplimentarea paturilor. În plus, un minival de COVID amenință secțiile de boli infecțioase. E o creștere lentă, dar totuși vizibilă, suficientă cât să ne determine să mai introducem încă 30 de paturi în circuitul COVID. La Spitalul Victor Babeș din Capitală, cele 65 de paturi atribuite pacienților COVID sunt complet ocupate, astfel că medicii au fost nevoiți să suplimenteze numărul acestora. Aici, ca și în celelalte spitale, gripele și virozele, combinate sau nu cu infecțiile de SARS-CoV-2, sunt în creștere. Am fost cam toți răciți în casă de săptămâna trecută. Febră, nu mănâncă, tușește. Mama din imagine a venit încă de dimineață din Buzău cu fetița ei bolnavă. Are deja 4 ore de așteptare, iar în aceeași situație mai sunt și alte câteva zeci de familii aflate la camera de gardă. Stăm foarte mult, așteptăm foarte mult, stăm cu orele, cu zilele în spitale să le consulte copiii. 2 zile a avut febră, după aceea a trecut febră și a început cu o tuse foarte urâtă și cu niște mucozități foarte multe și urâte. S-a agravat. La Spitalul Marie Curie, în ultimele 24 de ore, s-au prezentat peste 300 de pacienți. Până să-i vadă un doctor, au trecut chiar și 5 ore. Și la camera de gardă a Spitalului Matei Balș, numărul de prezentări a crescut cu 20-30% față de săptămâna trecută, spun medicii. În sfera pediatrică avem undeva la 100-150 de prezentări. Marea majoritate sunt infecții de tract superior respirator. Și la adulți, cam 200 în 24 de ore. Și o bună parte din cei care vin la adulți sunt în continuare cu viroze respiratorii, gripă și COVID. De altfel, schimbările bruște de temperatură din ultimele săptămâni alimentează circulația virusurilor. Vă dați seama că acum e cald, stai în tricou, acum ninge, acum plouă, acum iar e soare. Nu e ok nici pentru noi. În ultima săptămână, la nivel național, au fost înregistrate peste 100.000 de infecții respiratorii acute, cu 30% mai multe cazuri față de aceeași perioadă anului trecut. În același interval au fost înregistrate și aproape 7.000 de infecții noi cu COVID.
Am ajuns să le invadăm animalelor și puținul spațiu pe care îl mai au în păduri. Dovadă stau scene șocante filmate în Brașov, unde un urs care se afla în bârlogul său a vrut să atace un motociclist enduro, după ce s-a speriat de zgomot. Doar norocul a făcut ca plimbarea să nu se transforme într-o tragedie. În timp ce activiștii de mediu cer sancțiuni mai drastice, autoritățile spun că pot da amenzi doar în cazul în care prind oamenii în fapt. Fără să le pese că deranjează animalele sălbatice, acești tineri au plecat la plimbare prin pădure cu motocicletele. La un moment dat, unul dintre ei cade de pe vehicul, iar prietenii lui se opresc. Într-o fracțiune de secundă, din spatele tânărului căzut, apare un urs care tocmai ieșise din bârlog și atacă. Motociclistul reușește să fugă, iar ceilalți doi tineri turează motoarele la maximum. Ursul se sperie și fuge în pădure. Puteau să-i coste viața pe ei, în primul rând. Și în al doilea rând au deranjat un animal care, dacă s-ar fi produs un accident, ar fi fost omorât. Ursul nu mai are loc nicăieri, adică dacă în bârlogul lui el dormea liniștit, acum ursul ăsta deranjat, sigur o să coboare după hrană. Pentru că atâta timp cât dormea, nu era problemă. De această dată, motocicliștii au scăpat nevătămați. Imaginile care au ajuns în mediul online i-au revoltat pe internauți. Omul e vinovat. Omul e vinovat pentru că s-a dus în bârlogul lui peste el. Pe cărările alea care le-au făcut ăștia cu ATV-uri. Animalul sălbatic nu conștientizează, el nu știe. Te-ai dus pe teritoriul lui și încearcă să se apere. Noi trebuie să conviețuim cu toate animalele sălbatice și ei au drepturi și ei au locul lor să trăiască. Nu de puține ori, oamenii au ignorat avertizmentele și s-au aventurat prin zone interzise. Multe dintre ele sunt declarate arii naturale protejate. În multe locuri, autoritățile au montat astfel de panouri care interzic circulația pe drumurile forestiere a oricărui tip de vehicul, însă de foarte multe ori oamenii ignoră orice fel de avertisment, dar și barierele pe care le pun autoritățile. Oamenii le dau la o parte și își văd în continuare de drum direct prin pădure. Deși ursul este declarat specie protejată, legea nu pare să fie de partea lui. Cei care încalcă regulile nu pot fi amendați dacă autoritățile nu îi prind în fapt. Valoarea amenzii fiind între 1.000 și 3.000 de lei. Este foarte important ca la momentul la care aceștia se află în fondul cinegetic, colegii noștri să-i surprindă acolo. Ar trebui educație, ar trebui să se interzică aceste vehicule cu zgomotul lor în pădure, ar trebui să respectăm pădurea și ar trebui pedepse pentru aceștia care deranjează liniștea pădurii, animalele sălbatice. Autoritățile încearcă să identifice pe cei trei teribiliști și să-i tragă la răspundere pentru fapta lor. La București s-a vorbit astăzi din nou despre intrarea țării noastre în spațiul Schengen. Președintele Klaus Iohannis și cancelarul Germaniei s-au văzut la Palatul Cotroceni, iar șeful guvernului de la Berlin ne-a făcut o promisiune fermă. Colega mea Diana Buzea ni se alătură cu detalii. Diana, bună seara! Bună seara, Radu! Aderarea României la Schengen revine în centrul atenției. Președintele României a avut astăzi o întâlnire cu cancelarul Germaniei și au discutat despre mai multe teme politice, economice, dar și despre subiectul Schengen. Ulterior, aceștia au avut o întâlnire și cu președintele Republicii Moldova, Maia Sandu. Cancelarul Germaniei a spus că susține aderarea României la spațiul Schengen în acest an și apreciază eforturile pe care țara noastră le-a făcut până acum. De asemenea, a mai spus că va susține aderarea României și în discuțiile pe care le va avea cu ceilalți oficiali europeni. De asemenea, și președintele României a dat asigurări că România va reuși anul acesta, până la finalul anului mai exact, să adere la spațiul Schengen și a spus că sunt foarte multe țări care susțin în acest moment acest proces. De asemenea, aici reamintesc faptul că în luna decembrie România și Bulgaria nu au fost acceptate pentru a adera la spațiul Schengen după ce Austria și Olanda s-au împotrivit. Ulterior, România a mai încercat acest pas, a mai încercat să aducă pe ședința Consiliului JAI acest lucru, însă la prima ședință oficială care a avut loc în luna martie, aderarea României la Schengen nu a fost pe ordinea de zi. Atât de aici, Radu, înapoi la tine. Mulțumesc, Diana. Francezii au votat într-o proporție covârșitoare interzicerea trotinetelor electrice la Paris. Aproape 90% dintre cei care s-au prezentat la referendumul de ieri au fost de acord cu această măsură. Deși au votat doar aproape 100.000 din cele 2 milioane de locuitori ai Parisului, referendumul a fost validat pentru că, la o astfel de consultare populară, nu există prag de prezență. Companiile care închiriază trotinete electrice la Paris, firește că au contestat rezultatul, dar nu pot schimba cu nimic situația. Așadar, trotinetele electrice vor fi interzise în capitala Franței din data de 1 septembrie. Primăria a anunțat că rezultatul este, citez, o victorie a democrației locale.
Un nou episod al campaniei Fă-ți un drum în România ne duce la Ineleț, un loc știut de prea puțini, dar care s-ar putea transforma într-un brand de țară mai de succes decât frunza de tristă amintire care ne-a costat 30 de milioane de euro. Astăzi discutăm despre o cale de acces la fel de importantă precum asfaltul, promovarea. Fără aceasta, minunile României rămân îngropate în indiferență și uitare. Colegii mei, Iulia Dumitrașcu și Silviu Crăciun, ne propun un drum dificil până la singurele cătune din țară la care ajungi. Dar peste tot este rezemată de stâncă. Imaginați-vă un clip de promovare pentru turismul românesc realizat aici. Nu e nevoie de efecte speciale sau altceva. Mergem mai departe pentru că excursia noastră nu se oprește aici. Munții Cernei ni se dezvăluie în toată splendoarea lor, cu fiecare pas care ne duce mai sus. Afară e un cer senin, soare, m-am și încălzit că am urcat mult, așa că o să renunț la geacă. După mai bine de o oră, ajungem și la punctul final al călătoriei noastre. Imediat primim o lecție despre ce înseamnă încrederea oamenilor de la munte. Aceasta este printre primele case din Ineleț, de fapt este un punct de prim ajutor și ce am găsit aici interesant, oamenii au lăsat pe pervaz produsele pe care ei le fac, adică dulceață de cireș, aici bănuiesc este miere, dulceață de mere și vișinată. Cine dorește, ia borcanul și lasă bănuții aici. Preotul ajunge aici odată la două săptămâni. Mai des vin turiștii, doar că ar putea fi și mai mulți la număr. Însă promovarea e în România o artă ignorată. Avem frunza de 30 de milioane de euro a Elenei Udrea și cam atât. Ne-au salvat regele Charles, îndrăgostit de Ardeal, și Charlie Oatley cu celebrele sale documentare. Însă România o vorbă. Dumnezeu ți dă, dar nu ți bagă în sac. Fără să ne facem singuri treaba, nu vom răzbi la lumină, adică la banii turiștilor. Noi până la urmă trebuie să facem bani în țara asta. Turismul poate să fie o sursă foarte bună de făcut bani, pentru că avem de toate. Mare, munte, câmpie, deal, avem tot, râuri, tot ce vrei. Dunărea, care e foarte importantă. 3 miliarde de lei au cheltuit turiștii străini în România în primele 9 luni din anul trecut. Pare o sumă mare, dar e mică atunci când ne gândim că vecinii în Ungaria și Bulgaria atrag mult mai mulți vizitatori. Și acolo unde avem, multe dintre drumurile din țara noastră arată ca după bombardamente. În Vrancea, de pildă, o alunecare masivă de teren a transformat în ruină o bucată de drum care leagă două localități. Iar în timp ce primarul privește cerul și blesteamă norii, oamenii din zonă își blesteamă soarta. Sunt nevoiți să ocolească zeci de kilometri ca să ajungă în civilizație.
Localnicii din comunele Vrâncene, Vizante, Alivezi și Vidra sunt revoltați după ce o alunecare de teren a distrus porțiunea de drum care făcea legătura între cele două localități. Porțiunea de câțiva kilometri se afla în plin proces de reabilitare, iar acum totul a fost distrus. Ne afectează că e o ocolire, drumul e rău, își rup mașinile, a spart baie de ulei la mașini, e ceva de groază. Am mai fost acolo, am mai fost. Așa mare nu. Dar a fost, a bucat bolovan mulți când a făcut primul asfalt și tot a fugit. Alunecările de teren sunt un fenomen des întâlnit în zonă, lucru de altfel știut dintotdeauna de autorități. Tot drumul ăsta județean până la Vizantea a avut parte de 22 de puncte de alunecări de teren. Alunecările de teren au început în aproximativ în 2010-2011, de aia s-au și sistat lucrările. Abia în 2020 a fost proiectul refăcut și au început lucrările ca urmare a licitației. De vină ar fi apa infiltrată în pământ, care face din această zonă o suprafață expusă riscului de accidente. Aici a fost și o fostă groapă de gunoi care a fost închisă în 2008 și depozitând tot materialul rezultat din construcții pe această platformă, de la greutate, pe infiltrațiile de apă, a plecat la vale tot pârâul. Deși constructorii execută foraje de mare adâncime pentru a drena apa din pământ, eforturile pălesc în fața forței naturii, iar alunecările de teren continuă să apară. În proiect sunt incluse alte lucrări de anvergură pe acest sector de drum. Până se vor bucura de drumul reabilitat, oamenii sunt nevoiți să meargă pe ruta ocolitoare, ceea ce înseamnă 10 de kilometri în plus. Deci duși în toate sunt 50 km care eu corim, care cheltuim bani de buzunarul nostru. Ai nevoie să duci un bătrân la un spital, pe cineva la spital sau ai treabă, trebuie să oculești 50 km într-o zi ca să te duci. Lucrările de modernizare a drumului județean 205E au început în octombrie 2022 și ar trebui să fie terminate în toamna anului acesta. Garanția promisă de către constructori este de 10 ani. Costurile ajung la peste 17 milioane de euro, banii de la bugetul de stat. Elevii mai au câteva zile de școală până la vacanța de Paște. Joi este ultima zi de cursuri din modulul 4. Astfel vor fi 12 zile de vacanță între 7 și 18 aprilie, ceea ce înseamnă că din vinerea de dinaintea floriilor și până după Paștele Ortodox, elevii și cadrele didactice vor sta acasă. Miercuri pe 19 aprilie reîncep cursurile în modulul 5. Elevii vor mai avea liber pe 1 mai și în perioada 1-5 iunie, când sunt ziua copilului și rusaliile. Românii spun adio meselor îmbelșugate de Paște. Anul acesta vor fi cele mai scumpe sărbători din ultimii 20 de ani. Oamenii deja s-au apucat de cumpărături, dar în etape și cu porția, pentru că bugetul nu le permite o cheltuială prea mare. Preparatele tradiționale dispar rând pe rând din lista de mâncăruri, iar până acum nelipsitul miel este înlocuit cu sărmăluțele. Alții, în schimb, se împrumută pentru a avea ce să pună pe masă. Vine Paștele groaznic. De ce groaznic? Păi nu mai avem bani în acum 2 ani, 3 ani ca să facem și noi o masă de Paște sănătoasă. Cu gândul la mesele îmbelșugate din anii trecuți, oamenii s-au apucat deja de cumpărături, dar de această dată cu porția. Coșul de cumpărături pentru Paște nu mai e la fel de plin ca în alți ani. Carne de miel costă până la 50 de lei kilogramul, un singur ou costă 1 leu și 50 de bani, iar un cozonat poate ajunge până la 40 de lei. Voi să fie și ceva mai jos față de ceilalți cu 2-3 lei. Contează ei cu 2-3 lei colo, 2-3 lei colo. Doamna, la fiecare leu, fii atent ce faci. Doamna din imagini s-a apucat deja de cumpărăturile pentru sărbători. Nu prea multe, ce-i drept, pentru că pensia abia îi ajunge pentru strictul necesar. Sunt mulți oameni în această situație care preferă să caute cele mai avantajoase oferte pentru a pune câte ceva pe masa de Paște. Vai de capul nostru! Ce Paște sau... O să avem un Paște cu ce putem acolo. Miel, nici pomeneală. Am niște carne de porc și o să fac niște sarmale. Iar alții sunt nevoiți să se împrumute pentru a face față cheltuielilor. Sunt foarte mulți, cunosc. Care se împrumută? Da, la ceareuri, la vecini. Specialiștii spun că cei care nu s-au apucat deja de cumpărături trebuie să se aștepte la prețuri mai mari în apropierea Paștelui. În condițiile în care puterea de cumpărare a scăzut dramatic, mulți dintre români vor avea din păcate un Paște auster, poate cel mai sărac din ultimii 15, dacă nu 20 de ani. Preparatele tradiționale de Paște vor fi înlocuite anul acesta. Din cauza bugetului tot mai mic, în loc de miel sau pască, pe masă mulți vor pune sarmale și supe. Cred că stufatul nu la momentul ăsta, îl mai amânăm, mai băgăm o sărmăluță. Câte un pic? Din fiecare. Eu o să fac un pic de salată de beof, ca asta îmi place, și un pic de friptură și o supă. Cam atât. Carnea de miel e mai scumpă cu aproximativ 30% anul acesta, iar alimentele de bază au înregistrat la rândul lor creșteri majore.
Nu doar oamenii au observat acest lucru, ci și Consiliul Concurenței, care a declanșat investigații privind posibile înțelegeri de prețuri pe piețele producției de ulei de floarea soarelui, unt și zahăr. Grădina Palatului Baroc din Oradea s-a transformat peste noapte în studio de fotografie. Magnoliile și lalelele din curtea complexului au înflorit și oferă în această perioadă un peisaj de poveste. Zilnic sute de oameni vin să le admire, iar fotografiile făcute aici ajung în scurt timp virale pe rețelele de socializare. Drept în față, spatele drept, hai! Luminița este elevă în clasa 12-a la un liceu din Oradea. Cum cea mai frumoasă perioadă a școlii stă să se încheie, tânăra și colegele ei au decis să-și facă deja pozele de final de an. Alegerea locației a fost mai simplă ca niciodată, mai ales că grădina complexului baroc a devenit o adevărată oază de culoare. De câteva zile au înflorit magnoliile, iar priveliștea este fascinantă. Pozele pe care le-am făcut aici o să fie puse pe Instagram și pe toate rețelele și o să strâng, cred că, like-uri și TikTok-uri o să facem mai ales cu colegii. Îmi place să fac aici pozele. Este bine îngrijit parcul, destul de frumos cu copacile înflorite, cu iarbă verde. În schimb, acest bărbat vine anual să admire magnoliile înflorite. Acum și-a dus și fetița ca să imortalizeze momentul. Sophie, ia uite ce de floricele frumoase, un zâmbet. Perfect, tati, bravo! Nu suntem foarte aproape, dar venim când ne simțim că vrem să ne umplem sufletul cu energie, cu culoare și cu bucuria acestei palete de culori și de flori minunate. Zilnic sute de localnici și turiști de toate vârstele trec pragul grădinii ca să se bucure de liniște și de magia culorilor. Este și cazul doamnei Mariana. Am prieteni în București la care o să le trimit fotografiile și în Sinaia și o să le trimit pozele și eu totdeauna fac reclamă orașului și le spun să vină să vadă cât este de frumos. Construită în urmă cu aproape 300 de ani, grădina Palatului Baroc din Oradea a fost reabilitată recent cu peste 800.000 de euro. După experiențele din anii trecuți, administratorii au montat și garduri de protecție ca să evite furtul sau distrugerea florilor. Newstime se încheie aici, sunt Radu Andrei Tudor și vă mulțumesc pentru timpul petrecut împreună. Rămâneți pe canal de 2, să aveți o seară așa cum vă place. Din această seară, de la ora 23, intră în vigoare un cod galben de ninsori, intensificare ale vântului și vreme deosebită de rece. În regiunile sudice și sud-estice va ploua, iar la munte și în zonele mai joase de relief din nordul și centrul Moldovei, Transilvania și Banat, se vor semnala precipitații sub formă de lapoviță și ninsoare și local se va depune strat de zăpadă. Codul rămâne în vigoare până miercuri dimineață. Iar începând din această noapte și până mâine seară, meteorologii au emis un cod portocaliu de ninsori abundente. În Carpații meridionali și în sudul Carpaților orientali va ninge abundent și se va depune strat de zăpadă consistent, în special la altitudini mai mari de 1400 de metri. La noapte așadar ne așteaptă vreme de iarnă în aproape toată țara. Vor fi precipitații însemnate cantitativ, iar minimele vor fi cu mult mai scăzute decât nopțile precedente și vor fi cuprinse între minus 3 și 5 grade cu plus. Mâine asistăm la o schimbare bruscă a vremii. Aceasta va fi deosebită de rece și temporar vor fi precipitații mai ales în sudul, centrul și estul teritoriului. Iar pe seară, aria acestora se va restrânge către nord-est. Maximele vor fi cuprinse între 0 și 12 grade. Iar acum, să vedem ce se întâmplă cu vremea în fiecare zona țării. În Muntenia, cerul va fi predominant înnorat și va ploua. Maximele urcă până la 8 grade în Pitești și 7 grade în Ploiești. În Transilvania, atmosfera va fi una mohorâtă, iar meteorologii anunță lapoviță și ninsoare. Se vor înregistra doar 4 grade la Brașov și doar 2 la Cluj-Napoca. În Moldova se anunță o zi închisă cu precipitații sub formă de ploaie, dar și de ninsoare. Maximele ajung la 7 grade la Galați și doar un grad la Piatra Neamț. La Iași vor fi 2 grade. În vestul țării va fi neașteptat de frig. Predomină atmosfera închisă și vor fi condiții de lapoviță și ninsoare. Termometrul va indica doar 2 grade în Reșița și tot 2 la Oradea. În Oltenia cerul va fi norat și vor fi precipitații sub formă de ploaie. Vor fi 7 grade în Craiova și 8 în Slatina. În Dobrogea cerul va fi mai mult înnorat și va ploua slab. Termometrul va indica 12 grade în Constanța și 10 grade în Tulcea. În capitală, cerul va fi temporar noros, iar mai ales spre seară va ploua. Vântul va sufla slab până la moderat. Temperatura maximă va fi de 8 grade.
Dimineața vor mai fi condiții de ceață. La noapte cerul va fi variabil și sunt anunțate ploi. Minima coboară la 4 grade. La munte cerul va fi mai mult înnorat și se vor semnala precipitații însemnate cantitativ. Vor predomina ninsorile și se va depune strat de zăpadă mai consistent în Carpații meridionali și de curbură. Vântul va sufla slab până la moderat cu unele intensificări pe parcursul nopții. Valorile termice vor scădea, în special în masivele nordice. Se vor înregistra 4 grade la Brașov și minus 1 grad la Semenic.